Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Trebuie să ne revedem la găinușile pitice, pentru că avem, după cum se poate vedea, câțiva muțați acolo, cocoțați sus. Am băgat puicuțele pitice și cu puii de bibilică mai mici. Și uitați unde dăm. Aici sunt găinușile pitice. Am băgat și rața neagră moțată, fiindcă mi-au călcat orățoi bătrâni și a început să șchiopăteze, adică practic nu se mai ridica deloc. Dar văd că a început să-și revină, a început să meargă din nou. Am rămas, din păcate, cu 6 puicuțe pitice. Una, din păcate, mi-a prins-o cățelul și mi-a omorât-o. Dar, cum am spus, și în comentariile din vlogul cu curcile, mai suferim și pierdere, nu mereu pe plus. Deci aici am rămas cu puica asta, care sper să facă bobată, și 5 puicuțe bobate. Puii de bibilică sunt în felul următor. Un albastru, un standard și 2 albi. Restul, care au fost mai bine dezvoltați, i-am introdus cu găinile italiene și cu urcile și cu bibilicile adulte. După cum se vede, rața a început să meargă, se ține foarte bine pe picioare. Haideți să vă prezint și puii de bibilică din țarcul mare. Iar aici, după cum se poate vedea prea bine, am băgat puii de bibilică mai mari. Uitați acolo cei 2 albi, ăla standard. Albastrul, care îmi fuge din priviri. Și mai trebuie să fie un standard, pentru că sunt 2 standard, 2 albi și un albastru. Standardul celălalt e acolo. Uitați cocoșii italieni. Voi opri acest curcan negru împreună cu curca albă și curca roșcată. Uitați cum am zis, 2 standard, un albastru și
Doi albi. Găini sunt două italiene și cea cu gâtul gol. Voi opri doi sau un cocoș. Vedem cum s-o împacă. Așa, știți, vreau să opresc pe acela și pe cel cu creasta lăsat. Asta din mijloc va fi eliminat. Mă bucur foarte mult că bibilicile adulte au acceptat puii de bibilică, nu-i fugăresc cum au fugărit bibilica ciocolatie. Se împacă foarte bine. Dragilor, acesta a fost videoclipul pe ziua de astăzi. Până data viitoare, toate cele bune!